Da, vocea spunea devine adevără. Cum să fie? Ochii pe zi din mince. Mai greu ca din mari de discuții și călduri, mai greu și mai greu. Faci din bine măsuri pe care le spui aici, și mai lipit, și mai lipit. Și atât de lipit încât chiar când încerci să deschizi, cât mai mult încerci, mai lipit, și mai lipit, și mai lipit. Așa, cu cât mai mult încerci, mai lipit, și mai lipit, și nu mai încerca să o ceea ce se închide. Și eu când aceea din închide să se ducă în țară. Fiecare ne fiecare ce uite. Se măsură ce număr de la 1 la 3, observă că ridicurile atât din ochișorii tăi s-a dus în palma ta. E în palma ta aici și palma ta devine din ce în ce mai lipită, 1 din ce în ce mai lipită, 2 mai lipită și mai lipită încă. 3 atât de lipită încât cu când mai mult încerci să le lipești pe atât, mai lipită și mai lipită și mai lipită. Așa, cu când mai mult încerci, mai lipită și mai lipită. Și când ating, plutește în sus parcă legată cu 1000 de baloane vesele, 1000 de baloane care te fac să râzi. Așa, lasă ochii închiși și observă cum în aceea putește să din ce în ce mai ușoară și mai ușoară. Nu încerca să duci o să se ducă inconștient. Se ridică pur și simplu. Așa, și cu cât mai sus, cu atât mai adânc întrasă, cu cât mai adânc întrasă, cu atât mai sus putește. Și sunt baloane vesele ce ragă în aceea te fac să zâmbești din ce în ce mai tare, din ce în ce mai tare. Cu cât mai sus, cu cât mai tare zâmbești, nu te poți opri, chiar că țin să te oprești și nu te poți opri. Pur și simplu îți vine să râzi, cu cât mai sus, cu atât mai vesel, cu cât mai vesel, cu atât mai sus, pur și simplu. Așa, pur și simplu soară sus. Așa, mai sus și mai sus și mai sus încă. Așa, mai sus și mai sus și mai sus. Și în momentul ăsta, mâna asta, pur și simplu, rămâne așa sus. E pur și simplu blocată aici așa sus. E blocată de aici, blocată de aici, blocată de aici. Nu ai cum să pui jos ea. Când încerci să pui jos, cu cât mai mult încerci să pui jos, cu atât mai sus și mai sus se ridică. Să blocat acolo, cu cât mai mult încearcă să te convingi, e blocat acolo, cu cât mai mult încerci, cu atât mai sus și mai sus. Când mai mult încerci mai sus și mai sus, încerci să te convingi. Așa, și în clipa următoare, când ating cade jos și te duci pe ea, mai. Așa, și rămâne în țară. Și de când iată de fel că tu uite că la un moment dat și mai adânc într-altă. Și câteva clipe se număr de la 1 la 2 și doar la 2 o să descoperi că numărul dintre 4 și 6 a dispărut. Numărul dintre 4 și 6 a dispărut. Chiar dacă încerci să ți-l amintești, nu mai poți să spui. Și o să numeri 1, 2, 3, 4, 6, 7, 8, 9, 10. Asta e felul în care numeri tu, asta e felul normal în care numeri și te simți foarte bine cum faci asta. 1, 2, 3, 4, 6, 7, 8, 9, 10. 1, 2, deschide doar așa. 1, 2, 3, 4, Așa. 1, 2, Nu încearcă să numeri și vedeți, să vezi, că asta e. 1, 2, 3, 4. În continuare. 1, 2, 3, 4. Ia-l pe amândouă. Ia de aici și numără. 1, 2, 3, 4. Și numele și uite. Bucurându-te cu starea aceasta, te relaxă. Asta e broșează? Nu mai avem știe că la una trebuie să descoperi că numerele acelea sunt înapoi în mintea ta. Doar că de data asta, numele tău e dispărut. Numele tău e dispărut. Tu ai încă un nume, dar nu ți-l poți aminti pe moment. Când încerci să spui, cu atât mai dispărut e. 1, 2, deschide doar ochii. Vai, ce fain e așa? Afară. Și ce fain afară. Chiar cum se cheamă? Și fii atent aici. Fii atent că ți-au numele, uite acum îl iau. Și încearcă să spui. Cu cât mai mult încerci, cu atât mai dispărut e. Da? Ok. Și ce la mine? Dorin. Nu, mai adânc într-atât puțin, dar ne chem tu. Așa, mai adânc. Și în câteva clipe să număr de la 1 la 2 și doar la 2 să descoperi că, la fel cum mâna ta a fost lipită, picioarele tale sunt blocate în locul acela. Cu cât mai mult încerci să le miști, cu atât mai blocate sunt genunchii, sunt blocați picioarele, sunt lipite acolo. 1, 2, deschide doar ochii. Hai, încearcă să zici spre mine, să descoperi că sunt blocate. Cu cât mai mult încerci, cu atât mai e blocate și mai e blocate. Și rămâi în picioare, nu pici? Rămâi în picioare. E doar pe moment, nu se teme deloc, că e doar pe moment. Că doar ne distrăm acum, încearcă de... Și fii atent aici, asta se poate mișca, mișcă. Se poate mișca ușor. Așa, pune-l aici. Și acum sunt blocate aici, amândouă. Hai,
Lasă-vă. Cosman, Cosman. și observă un lucru extraordinar. Observă că mâna asta, E e mâna mea. Și orice aș face pe mâna asta, nu are cum să te deranjezi. Ea mulțită ca la doctor. Știi cum e că am mulțită ca la doctor, ca la dentist, sau poate când, atunci când ai dormit, odată noaptea pe ea, am mulțită pe ea, nu simt absolut niciun disconfort orice aș face pe ea. Nu dacă puteți face și voi să vedeți, să nu simți nimic, deci nu e niciun fel de durere. Face și voi să vă convingeți că nu e nicio problemă. Ce poate să că nu simte nicio durere. Simte senzație, dar nu simte niciun fel de durere. Deci poți să-l tai, adu un casă. Uite, poate strânge, să vezi că nu sunt, nu zici că nu sunt. Îi place, nu? E o stare foarte plăcută. Și doar vocea mea se aude, în ce vedeți mai adânc. Ah, că mult, că vreau să fii în al meu când Hai, bă. Ia! Hai aici! Ce nu e de sorta. Câteva pericol să număr de la 1 la 5 și doar la 5 o să fii strează și o să te simți extraordinar, dar înainte de aia o să număr de la 1 la 2 și doar la 2 o să deschizi ochii și o să descoperi că cu cât mai mult încerci să mergi, cu atât mai mult la fiecare pas pur și simplu îți vine să lansezi. Și chiar o faci, fiindcă te simți bine, e la plajă aici. Face lumea ta o plajă. Foarte bine când faci asta. Nu știu de ce, dar să cât mai mult aplaude, poate mai bine te simți. Vă rugăm autografe mai târziu. Ce să mai dăm mai? E ai mică, lasă-mă. Extraordinar din capul în picioare. Ca și cum ai fi făcut o baie plăcută de 6 ore, un masaj de 7 ore, ca și cum te-ai fi întâlnit cu persoana pe care îi iubești cel mai mult. Pur și simplu te simți extraordinar din capul în picioare când spun 5. Unul din ce în ce mai trează te simți din ce în ce mai bine. Toate sugestiile de care nu ai nevoie, pe care ți le-am dat mai înainte, pur și simplu dispar din mintea de corpul și din sufletul tău. Mai trează te simți din ce în ce mai bine, pur și simplu toată relaxarea părăsește corpul din cap până în picioare. 3. Și-a inspirat adânc, profund, simțind aerul acela plăcut, care ținând de corpul din cap până în picioare. 4. Ochii sunt limpezi, suflată, capul e limpede, gândirea e clară, respirația e ușoară. Ai experimentat timpul ăsta la 5, doar la 5, când mergi în palmă, trează și te simți fantastic. Trează și te simți fantastic.